înțeleg. Ce-am ce zice? Telefon. Eu semnalam. Nu Orange? Nu, Vodafone. Nu-i semnal. Hai dați. Frig! Să nu place frigul. Aici bucătărie. Aici baie. Baie. Te duc sus. Hai, Ceanu! Nu problemă? Nu problemă! Noi venim de la Craj, de la acolo, ca pe vă duc să vedeți animalele, ce avem noi pe acolo. Mulți, mici! Vezi să vezi? Aici? Da, pune geanta acolo, ca pe vă duc. Hai să vedeți. Pune acolo. Hai să vedeți, ca pe venim în casă. Da. Ui, am Mustafid. Ei, balon, nimic. Dai, balon, nimic. Hai să stai la Ceanu. Luați-vă și... Oh, ce face el? Ui, ce am eu aici, calfanii, hai vezi. Micu. Eu. Mulți. Ui, Ceanu, nu. Ai nu-ntrui acolo, uite, vezi. Da. Vaci, vițăi, porci, mari. Acolo? Ui, acolo, mai în față. Lasă. Dar nu, marcă, nu te băga că... Harap cu tine. Mâncat de hârtie nu bea. Nu. Cheamă? Vițel. Da, nu. Vacă, mult. Eu, calfănii, mucă, vinete. Da. Aici afară, vinete. Ui, ce filmează tot. Ui, găini, ui, ce am aici, vezi? Chickens. Pui. Animal. Mult animal. Aici, șură, cu câini. Ce e acolo? Animal. මේවා මේ කෑමනේ. Mâncare la... Wow. මාරේද? Mare. මේ අපි අර හිරමනේට කොටයක් ඉල්ලගෙන යනවා. Acolo, දින්කොළ. e grădină. පඳුරේ? Roșii, cartofi. සූස්. Da, sus acolo. යාලා බලනවා. මෙයාලා ගෙදර. Ai aici ți-o luat-o? sus. Da. Eu... Vrei să vezi? Acolo. Să te duc acolo, să te murdărești încolo. Murdere? Murdărești. Ud, apă. Nu mai e nimic, dar vrei să te duci să vezi? Vrei? Dar nu. Da? Eu, calpănii vrea grădină. දැන් යනවා? Ia? අයියෝ. Hai și Hai. numai aveți grijă că vă murdăriți. Păi ia, vrea pe bază. අන්න අපි දාලා වැහුවද? මේ කොට Lemne. Ah. Lemne. Trebuie să deschid eu calpănii. Aici. Trebuie să nu te pulși aia. Ai grijă. Aici e mult. Nu. Ai grijă să nu cazi. Ui acolo. Nu te mai du încolo. Acolo grădina. Noi avem grădină și aici, dincolo. Dincolo. Marcela. Marcela. Da. Aici? Vă duc și la Marcela. Bun. Acasă mare, ia? Șură. Sură. Vinate. Vinete. Eu ce urât. Nu problemă. Nu problemă. Vinete. Iarnă. Ladă. Frigider. Ladă? Da. Eu știu ladă. Nu încă sunt desculțat. No, de ce te Florie mare. Astea, florile, au fost afară. Și acum frig.
Le-am adus, trebuie spălate, curățite. Păi când? Toate făcute. Tu mult lucru ai. Nu vezi? Când îți spui eu că mă dor picioarele. Hai, mă, caută pământul! A? Când zici? A, picioarele. La lucru. Acum vezi? Asta. A, bă, nu lasă, cum așa. Nic, David. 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 Nicu. Nicu mare. Da. කෑ ගහන්නේ. Struguri. Struguri. Cum ți-am zis eu dau eu ăștia? Midi. Nu mai sunt. Ha? Midi. Midi, midi. ශ්‍රී ලංකා. grapes. Struguri. Ce acolo? Acum ăștia nu mai sunt așa, că nu sunt cobine, nu sunt. Flori multe am avut. Acum urâte. Urâte că frig. Du-te, văd să ne se caute pământul. Aici. Deci, cartofi. Cartofi. Stau și eu și ție cartofuri acolo. Ce la coșul? Nu, ce e aici? E dulce. Atât acum. මෙන්න මේක සිනෝරා කියලා එකක්. මේක බොන්න දෙන සෝඩත් එක්ක. වර්බේ සිංහල. Bun, bun. E bun? මේක සෝඩත් එක දාලා තියෙන්නේ. මම දන්නේ නැහැ ඩ්‍රින්ක් එක මොකක්ද කියලා. මේක. Smeură. Socată, soc. Soc. Da, da, bun. මේකත් එක්කලු ගොඩක් හොඳ. ඒක අර ගෑස් එක වගේ තියෙන හින්දා මරු. Mă duc. මේක නිකන් මේ නිකන් එන කඩේ තියෙන මේකක් වගේ තියෙනවා නේ නෙක්ටෝ වගේ තියෙනවා නේ මේක. Lasă să... Bea cafeaua. Cafeaua, mă. Atât cafea. Tu știu, eu nu-mi place mult. බලමු මේනින් ගෙදරක ආහාර වේලක් කරගෙන. බලන්න දින මේකේ තියෙනවා chicken. මෙනින් කෙනෙක් අපේ විදියට හදන්න try කරලා. මේකේ තියෙනවා බත් වියලා තියෙනවා බත් එකට මේ දාලා තියෙනවා මොනවද මේ බිම්මල් නේද? බිම්මල් තියෙනවා. එතකොට මොනවද තියෙන්නේ මේ අසමෝදකම් කොළ වගේ මොන හරි මයිටම් යන්නේ. Nu place vouă. Hă? Bun, bun. Ce? Nu știu. asta este meu. Știi? Pui bună. Pui. Asta Pui bună. Piste. Bun? Bun. Atunci mâncați. Dacă nu place, dau altceva. Dacă nu-ți place, dau altceva. Nu, bun. Bun. Mine e ca de n-al place netta. Asta bun. Am salam, altceva dacă nu. Bun, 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 bun. Mă duc să-mi întorc vinetile. Asta cu Ciupeci. ciupere. Ciupeci. Ai mei, soțul, copiii, place asta, așa place. Mult orezul soțul meu, mult orez place soțul meu. Mult place. Orez. Îi place mult. Eu, mie îmi place cartofii. Tu place Cartofi mult. Mie porcul și cartofii. Porcul. Și මල් තියෙනවා. මොකද හිතන්නේ බබා? මට සුද්දා සුවඳවල්. මොනවද සුවඳ? ඒ බත් එකට මේව දාලා දෙන්න. යාලා එහෙම තමයි හදන්නේ. මේ විදිහට බෙරිය විදිහට. විනාසකත් එක්කම මොනවද? ගුණෝ. වීඩියෝ කරන්නට hina වෙනවා මෙයා. Faină. Ce? Mașina. Da. Faină? Bă. Ceanu, Ceanu. Peșan. Eu n-am... Nu! Păi de ce? Nu-mi place. Imediat. Sau nu... Acolo birou, imediat. Birou.
Imediat, Imediat da, ce vede. nu așa, Spun, da, da. spun, haideți. Hai, da. Cianu, eu... Ce bebe? Ce bebe? මොකද චේ බේබේගෙන්? Ceanucă pe ieșan bate. Aici, Marcela. Ah, Aici, uite, așa. Geamul. La Marcela în curte. La mine. Hai, vezi. Uite. මේක යාලා ගෙදර. Vezi? පොරබෙස්. Eu pe geam. හෙලෝ මාර්කෙලා. කියලා මේකෙන් කතා කරනවා. Dacă nu filmați oamenii ăștia și cu noi cu căruia. Zacuscă. Asta zacusca. Vinete, ardei și ceapă. Salut. Toate zile? Ia Lidia. Salut, Lidia. Calpănii. Salut. E Liceanu. Fata? Fata. Fata. A patra. A patra. 4. A patra. 5 ani. 5. Și aia a patra. O la Ceanu, tot ea. Și Ceanu filmează. totul în fată. එයාලා කැමති නැද්ද දන්න. Armă? අර මේ මොකක්ද? අර මේ බටුයි මේවයි Și mâncare ce Ce numele? Zacuscă. Sacuscă. Zacuscă, da. cu pâine. Da, cu pâine. Vă aduc la lucru. La lucru. ඒක මේ ගානවල් ගන්න පුළුවන් නේ. Calm, am încălzit și... Vom vine cu de pe foc. Acum, deocamdată, pauză. Intrați.